Cât de mult din gândurile tale sunt manipulate de social media? În fiecare zi petrecem ore întregi pe rețelele sociale și, de multe ori, nici măcar nu ne dăm seama de impactul pe care acestea îl au asupra felului în care gândim. Știați că algoritmii din spatele platformelor sunt concepuți pentru a ne influența deciziile, opiniile și chiar emoțiile? Hai să explorăm câteva moduri prin care social media ne manipulează gândurile. 1. Algoritmii care îți citesc mintea. Fiecare like, share sau vizualizare contribuie la crearea unui profil detaliat despre tine. Algoritmii analizează aceste date pentru a-ți livra conținut care să-ți capteze atenția, dar și pentru a-ți influența comportamentul. Acest proces subtil te face să crezi că opiniile tale sunt autonome, când, de fapt, sunt ghidate de ceea ce vezi online. 2. Camera de ecou. Social media creează camere de ecou în care îți sunt afișate doar opinii similare cu ale tale. Acest lucru te poate face să crezi că toată lumea gândește ca tine, în timp ce opiniile opuse sunt eliminate sau minimalizate. Rezultatul? Devii mai puțin deschis la alte perspective. 3. Manipularea emoțiilor. Cercetările arată că platformele sociale pot manipula emoțiile utilizatorilor prin afișarea selectivă a conținutului. De exemplu, Facebook a recunoscut că a experimentat cu fluxurile de știri pentru a influența starea de spirit a utilizatorilor. Poate că te-ai simțit trist sau furios fără să știi de ce, iar social media ar putea fi responsabilă. 4. Dezinformarea virală. O altă metodă de manipulare este răspândirea dezinformării. Știrile false, teoriile conspirației și informațiile distorsionate sunt distribuite rapid, influențând percepțiile și deciziile oamenilor. De multe ori, nici nu ne mai punem întrebări despre autenticitatea informațiilor pe care le consumăm. 5. Cât de reală este viața de pe social media? Oamenii postează adesea versiuni ideale ale vieții lor, ceea ce duce la comparații nerealiste. Acest lucru poate genera anxietate, depresie și un sentiment fals de inadecvare. Mai mult, aceste imagini perfecte ne influențează așteptările și dorințele, modelând felul în care percepem succesul sau fericirea. 6. Publicitatea ascunsă. Pe social media, publicitatea este peste tot, dar nu mereu este evidentă. Influencerii, postările sponsorizate și recomandările prietenoase sunt adesea forme de marketing subtil, menite să te convingă să cumperi sau să susții anumite branduri, fără să-ți dai seama. Cum ne putem proteja? Fii conștient, recunoaște că nu tot ceea ce vezi pe social media este real sau imparțial. Verifică informațiile, nu accepta imediat tot ce citești. Caută surse credibile pentru a verifica faptele. Controlează-ți timpul online, setează limite pentru timpul petrecut pe social media și petrece mai mult timp offline. Diversifică sursele de informații, urmărește oameni și pagini care oferă perspective diferite pentru a evita camerele de ecou. Concluzie. Social media este un instrument puternic, dar și o sabie cu două tăișuri. În timp ce îți poate conecta prietenii și familia, poate influența și modela gândurile tale fără să-ți dai seama. Întrebarea este, cine are controlul, tu sau algoritmii? Mulțumesc că ai vizionat acest video. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și să te abonezi pentru a nu rata următoarele videoclipuri. De asemenea, aș vrea să știu ce părere ai despre acest subiect. Ce crezi? Lasă-mi un comentariu mai jos și hai să discutăm. Îți voi răspunde cu plăcere. Dacă ai întrebări sau sugestii pentru următoarele videouri, nu uita să le împărtășești. Abonează-te și activează notificările pentru a face parte din comunitatea noastră. Mulțumesc încă o dată pentru susținere și ne vedem în următorul videoclip.